Pentru a verifica dacă deținutul doar se preface mort, directorul închisorii a adus o torță și a început să-i încălzească tălpile. Cu toate acestea, după 2 zile și jumătate de încercări, deținutul nu a dat niciun semn de viață, așa că a ordonat să fie aruncat în mare ca hrană pentru pești. Gardienii însă intenționau să termine prânzul înainte de a executa ordinul, fără să știe că întreaga scenă fusese observată de un alt deținut din celula alăturată. Imediat ce gardienii au plecat, bărbatul a intrat pe un tunel secret în celula vecină. Văzând trupul prietenului său, cu care împărțise atâtea zile grele, a fost copleșit de durere, dar cu toate acestea și-a înfrânt emoțiile. A desfăcut cu grijă pânza care acoperea cadavrul și l-a mutat în propria celulă. Apoi, folosindu-se de părul decedatului, i-a oferit acestuia un ultim omagiu, înainte de a reveni pe tunel. Fără să bănuiască nimic, gardienii s-au întors după masă, au ridicat pânza care părea să ascundă un trup fără viață și au transportat-o pe acoperiș. Acolo au legat de cadavru o bilă de fier de 1 tonă și l-au aruncat direct în mare. În momentul în care a lovit apa, deținutul care se prefăcea mort a scos un cuțit ascuns, a tăiat pânza și s-a eliberat de greutatea legată de el. Apoi, cu toată forța, a început să înoate spre mal. Între timp, în celulă, unul dintre gardieni a realizat că ceva nu este în regulă. Privind cu atenție, și-a dat seama că în pat nu era prietenul condamnat, ci bătrânul care trebuia să fi fost deja aruncat în apă. Fața gardianului s-a schimbat complet, realizând greșeala teribilă.